Unde am decolat? Uite acolo, te rog. Frică să știi urmele termice? Frică. Nu mai avea deja mea. Îți lasă acolo, Vrei să pilotezi? Deci nu, nici chiar așa. Las cu turbulent un pic și când e după amiaza, deci n-a fost atunci când e liniștit aer atunci. Păi, sunt foarte mulțumită, nu schifli ca înainte, e perfect. Păi nebunie. Am impresia că unul pe dreapta, acolo, ăla de plajă este zburător, de exemplu, să te strângi echipamentul. Da. Deci nu sunt strângurii. Dă-ți un pic ochelari de zi. Vezi? Ai să mă ceri? N-am înțeles. Dacă scăp camera, ai să mă ceri? Păi, legată, poți să vezi bine. Acum poți să pune ochelari, că știu că îți bate cheia de jos de tot, până. Nu e numai ca să vezi cum arată floarea, știi, nefiltrată. Să reușesc acum să mă aici? Dacă acum spurăm bine, cu mică, da? Lefkada in spring is beautiful. O să filmezi așa, un pic, știi? Da. Jos. Așa. Te-ai gătat. Păi bravo. Te simți confortabil? Da, da, foarte, Putem să foarte faci niște viraje stânga-dreapta un pic? Cum vrei. Da, ăia zburătorii din plajă. Ăștia de aici, câțiva.
Hai să arăt plaja pentru care am căzut în apă. Deci astea sunt pietre care am aterizat, da? Da. Deci este după muchia asta, undeva jos acolo, da? Da. Deci în jos antenei, da? Cum coborăm, adică în jos, așa de panta, și să vezi ea. Ia, ține câte așa, undeva aici în dreapta, în jos, da? Bine, eu am dus așa la înălțime prea mică și nu am mai putut să vin înapoi pe plajă. Am aterizat pe piatra asta chiar din dreapta, asta ca un platou aici. Wow, să nu faci chestii de astea, știu eu. Am zis, dar nu, acum mergi pe plajă, cum adică? Cum îți imaginezi că faci la dublă sau ceva? La dublă trebuie siguranță. Acum o să ieșim o leacă pe deasupra mării, să nu fie frică, avem înălțime suficientă și să vezi ce senzație ai cu soarele în față. Camera o țin corect? Cum? Camera o țin corect? Adică da, deci trebuie să orientezi, să vezi plaja, orizontul și o leacă noi. Da. O să facem viraj stânga, da? Nu te sperii. Nu. Hai, da, uite ce frumos vede acum. Da. Acum din aer sau în parc? Cum ai ajuns tu? Cum? Sau cu parapanta cum ai ajuns tu? Păi din aer asta zici. Uite, ăsta este locul de decolare, deci acolo unde vezi exact aproape de muchii sus, vezi un petec albastru, verde, tot așa, exact cum era sus, știi? Da. Pune spatele în jos, așa e mișto. Așa. Aha. Hai că se poate sta la dinamic. Deci n-am avut parte de termică, dar avem parte de briză și putem sta la pantă aici. Să-mi spui exact cum țin camera. Cum? Ia, este așa, ia mă oprește.